Ne aflăm astăzi în clădirea de birouri a celor de la Genpact. Puteți vedea în spatele meu un acvariu impunător de apă dulce, are undeva la 5 metri lungime. Probabil o să vă întrebați care este rostul unui astfel de acvariu într-o clădire de birouri. În acest spațiu s-a dorit o amenajare care să ne aducă cât mai mult aminte de natură, de aceea găsim elemente precum palmieri și alte plante tropicale, precum și acest acvariu care probabil este piesa centrală, fiind o piesă de decor destul de unică și este foarte animată și vie, de asemenea foarte colorată. Deasupra acvariului găsim și un perete vegetal cu mușchi și alte plante tropicale. O zonă de relaxare de genul cred că este ideală pentru orice spațiu corporate, pentru că trec pe aici sute, poate mii de oameni pe zi și cu siguranță fiecare dintre noi avem nevoie de acele 5-10 minute în care să ne relaxăm un pic în timpul muncii. Acvariul în sine n-a zice că este doar un decor, cred că este un ecosistem viu, este în permanentă schimbare, în creștere. Totul se schimbă de la o zi la alta în el. Cum ziceam, acvariul are 5 metri lungime, are 80 de centimetri înălțime și 45 lățime. Din păcate nu este atât de lat pe cum ne-am fi dorit, încât să putem să creăm un spațiu mai tridimensional de atât, dar ăsta a fost spațiul pe care l-am avut la dispoziție atunci când am venit aici ca să creăm acest acvariu. Ceea ce îl face unic este faptul că acvariul este foarte plăcut de văzut atât de la distanță, când putem să-l vedem în întregimea sa, cât și atunci când îl privim de aproape și vedem fiecare detaliu în parte, atât în partea de decor de hardscape, cât și în partea de plante și mai ales de pești. Apropo de pești, avem în acest bazin probabil cei mai frumoși pești de apă dulce, discușii. Prima dorință a celor de la Genpact a fost tocmai aceea de a avea un acvariu cu discuși, deci a trebuit în funcție de asta să gândim un decor în jurul lor, pentru că discușii trăiesc la o temperatură destul de înaltă și atunci nu toate plantele sunt compatibile cu mediul lor. Drept urmare am folosit în general plante easy, care au o creștere mai lentă și care se găsesc în dimensiuni mai mari, pentru că am avut nevoie încă de la început ca acvariul să arate bine și atunci a fost foarte dens plantat și cu plante deja destul de crescute. Plantele, ca de obicei, sunt de la partenerii noștri de la Tropica. O să vă citesc o listă cu câteva dintre ele, pentru că sunt foarte multe și nu le-am reținut. Avem Microsorum, Cryptocorine, mai multe specii, Anubias, tot așa diferite specii, în general cele cu frunză mai mare, Echinodorus, vreo 5-6 specii. Am avut noroc cu poturile XL la celor de la Tropica, pentru că am avut din start niște plante destul de mari. Pe lângă asta am avut și câteva stemuri de Rotala, am avut și Crinum, Siperus selferii, o plantă iar care îmi place foarte mult. Nu putea să lipsească dintr-un acvariu de discuși, bineînțeles, Valisneria. Am folosit varietatea Spiralis Tiger și o plantă care, sincer, nu mi-a plăcut la început, dar acum pot spune că m-am îndrăgostit de ea. Egeria densa este o plantă care se găsește mai rar la noi în Europa, dar cei de la Tropica au avut-o pentru un timp limitat. O să intru un pic și în partea tehnică pentru cei interesați. Iluminatul este de la Kihiros, avem 4 lămpi de 1,20 m, VRGB2, deși probabil mulți dintre voi vă întrebați de ce nu am folosit varianta Pro. Nu era necesară aici și producea o căldură mult prea mare pentru spațiul respectiv. Acvariul este închis de jur împrejur, chit că are aerisire bazată pe ventilatoare, tot ar fi creat o căldură mult prea mare și atunci lămpile s-ar fi degradat în timp. Filtrarea este asigurată de un sump care este plin cu aproximativ 80 de litri de material filtrant. Am folosit Aquario Neo și Psychemetrix și recircularea este asigurată de o pompă de recirculare de la Gebao de 20.000 de litri pe oră. Cred că cea mai importantă parte a filtrării totuși sunt rolele Clarity, pentru că mențin apa în permanență curată, iar mizeria este scoasă permanent din masa apei. Acvariul are și injecție de CO2, ne ajută mult să menținem pH-ul stabil. Pe lângă asta, bineînțeles, ajută și dezvoltarea plantelor. Tocmai de aia o să vedeți, plantele sunt destul de cărnoase și au o coloristică destul de bună. Un acvariu de genul, mai ales într-un spațiu corporate, pe lângă faptul că trebuie să arate bine încă din prima zi, el trebuie să aibă o durată de viață cât mai lungă, de câțiva ani de zile probabil, și clienții noștri să se bucure cât mai mult de el. Tocmai de aceea e important încă din fazele proiectării să ne gândim la anumite aspecte. De aceea trebuie să ne gândim și la mentenanță, ca aceasta să fie simplu de făcut și să nu devină o povară pe un termen mai lung. Ce ne bucură foarte mult la acest bazin este că de fiecare dată când venim la mentenanță este mereu cineva care admiră peștii, plantele, tot ecosistemul.
și până la urmă asta ne face cel mai fericiți, faptul că munca noastră dă roade și oamenii se relaxează privind ceea ce am creat. În ceea ce privește decorul, am reușit să găsim niște pietre destul de mari încât să arate bine chiar și în dimensiunile respective. De asemenea, și lemnul ne-a ajutat foarte mult, deși compoziția din lemn este din mai multe bucăți. Avem o insulă mai mare în prima treime, după care continuăm cu niște pietre care sunt mai mari. Am vrut să rupem un pic echilibru dintre lemne și pietre și atunci într-o jumătate predominante sunt lemnele, iar în cealaltă jumătate predominante sunt pietrele. Decorul și amenajarea au fost gândite de colegul nostru Adrian Asaftei, pe care îl felicităm și pentru rezultatele de la concursurile internaționale de aquascaping de anul acesta. La amenajarea acestui acvariu am lucrat câteva nopți cu încă 3 colegi, dar rezultatele, sincer să fiu, mi-au depășit orice așteptare, deci chiar cred că a meritat absolut orice efort. Beneficiarii sunt și ei foarte mulțumiți de rezultat și până la urmă asta este cel mai important, ca acvariul să placă absolut tuturor oamenilor care îl văd. Revenind un pic la partea de pești, pe lângă discuși avem și un banc de 300 de Rhodostomus, cunoscuți popular ca Ruminose. I-am ales pentru că completează foarte bine acest bazin, fiind peștii care după mine stau cel mai mult în banc, stau uniți și atunci dau un efect absolut superb, mai ales acvariul având o lungime foarte mare. Ca să menținem un astfel de acvariu curat, permanent, este nevoie de intervenția noastră cel puțin o dată pe săptămână. Colegul nostru Bogdan se ocupă de mentenanța acestui bazin. Mentenanța este de obicei un lucru pe care cei care își fac un acvariu nu îl iau în considerare, dar credeți-mă că este poate chiar mai importantă decât amenajarea inițială. Indiferent de aparatura folosită, poate să fie cea mai bună, cea mai eficientă, fără mentenanță este imposibil ca un bazin, mai ales unul mai pretențios cum este cel de față, să se mențină într-o stare bună. Tocmai de aceea noi oferim acest serviciu complet, cu mentenanță, cu toate consumabilele incluse, pentru ca cei care au un acvariu să se bucure de el și să nu aibă grija lui. Da, chiar suntem foarte mândri de acest proiect, o colaborare Aquatia cu Acvarii de Vis, și pe această cale le mulțumim tuturor colegilor noștri care au fost implicați în dezvoltarea acestui proiect și cu siguranță vă vom ține la curent cu evoluția lui în timp de acum încolo. Mulțumim mult pentru vizionare și spuneți-ne în comentarii ce ați fi făcut diferit la acest bazin.